Bună ziua, dragii mei, și bine ați venit în bucătăria Jamilei. Vom face astăzi împreună trufe de ciocolată și vă invit să rămâneți alături de noi pentru a vedea ingredientele și modul de preparare. Pentru această rețetă vom avea nevoie de 200 de grame de ciocolată amăruie, 200 de ml de smântână pentru frișcă, 50 de grame de nucă de cocos, 50 de grame de cacao și 100 de grame de alune de pădure mărunțite. Pentru început vom încălzi smântâna la foc mic, fără a o fierbe, ci cât să ne ardă puțin la deget, adică să fie fierbinte, dar nu clocotită. Smântâna este gata, așa că voi opri focul, o voi lua de pe foc, o voi turna într-un vas curat, iar peste ea voi pune ciocolata, care este amăruie, cu 72% cacao. Amestecăm foarte puțin, cât să scufundăm ciocolata în smântână. Puteți folosi orice fel de ciocolată amăruie, puteți chiar să folosiți ciocolată cu lapte, dar pentru ciocolata cu lapte trebuie să reduceți cantitatea de smântână la jumătate. Adică pentru 200 de grame de ciocolată cu lapte, puneți doar 100 de ml de smântână. Las ciocolata și smântâna să stea pentru 2 minute și revenim. Amestecăm apoi ciocolata cu smântâna. Puteți folosi și frișcă lichidă sau puteți folosi smântână pentru frișcă, după cum vreți voi. Frișca lichidă este vegetală, iar smântâna pentru frișcă este de origine animală, adică din lapte de vacă. Am obținut astfel un ganaș, adică o cremă de ciocolată, pe care o voi lăsa la frigider pentru cel puțin 3 ore sau până când se va întări foarte bine. Crema de ciocolată s-a întărit, cam așa arată. Eu am lăsat-o peste noapte la frigider, dar 3 ore sunt suficiente. Voi lua acum o lingură și am să iau puțin din acest amestec. Este un pic tare la început. Iar apoi, cu ajutorul mâinilor, voi forma biluțe. Este o operațiune un pic greoaie la început. Dar cu ajutorul căldurii mâinilor se formează biluțe. Într-adevăr, ne murdărim de ciocolată. Iar apoi, după ce am format biluța, o punem pe platou. Mai facem una. Luăm puțin din crema de ciocolată. Iar apoi cu mâinile modelăm o biluță. După cum v-am spus, ne murdărim puțin pe mâini, dar nu este problemă, este doar ciocolată. Și modelăm frumos până obținem o biluță pe care o punem pe platou și continuăm în acest fel până terminăm toată crema de ciocolată. Am terminat de modelat trufele, am obținut 24 de bucăți, iar acum le voi lua și le voi tăvăli prin toppinguri. Voi începe cu cacao și tăvălesc bine fiecare trufă prin cacao. Este cacao neîndulcită. După preferință puteți schimba aceste toppinguri. Ridic, scutur puțin și voi pune trufa într-o hârtiuță pentru bomboane. Voi lua altă trufă. Facem același lucru, adică o tăvălim foarte bine prin cacao. Puteți pune și zahăr pudră pentru a face niște trufe albe. Ridicăm și o punem tot în hârtiuță. Iau altă bombonică, o tăvălesc prin nucă de cocos. Și o pun și pe ea, în hârtiuța pentru bomboane. Încă una, tot în nucă de cocos. Tăvălim bine. Și o punem pentru cel de-al treilea topping. Tăvălesc trufa prin alunele de pădure mărunțite și o pun tot în hârtiuță. Încă una prin alune, iar apoi în hârtiuță. Continui în același fel până voi termina toate bomboanele.
Trufele de ciocolată sunt gata, arată extraordinar de bine. După cum ați văzut, este o rețetă simplă, foarte ușor de realizat, foarte versatilă. Puteți înlocui ciocolata amăruie cu ciocolată cu lapte, puteți schimba toppingurile după preferința voastră. Aceste trufe se țin în permanență la frigider și se scot cu 10-15 minute înainte de a fi servite. Dacă vă plac rețetele noastre, vă invităm să vă abonați pe canalul nostru de YouTube sau să ne apreciați pagina de Facebook. Noi vă dorim poftă bună și vă așteptăm cu drag la rețeta următoare. La revedere!